cu peștelul leilor. Astăzi am făcut mina de diamanti. Uite, consul ăsta fain. Iar acum mai avem doar de inat. Dacă păstile am pus degeaba. Uite că. Dar dacă vreau, asta aici, asta aici, asta aici. Sau asta nu. Da. Să văd. Nu are nimic fain de asta. În fine. O să-mi bucuresc că mi-am făcut trebuie să-mi iau până la stratul 11. De acolo fac eu să fac 10 blocuri în păță. Îl face 200 de blocuri. Nu, teoretic voi sparge 200 de blocuri. După voi sparge și mai multe. Voi avea nevoie de multe chesturi. Bine, să opresc la că ne-a spație. Nu, aici. Clear, bam. Aici fac. Așa. Să fain frumos. Dăm aici. Și dacă vreți să știți unde e casa, aici știu mereu unde să mă întorc. Dacă nu erau în Villagers, unde trebuie să vedem ce îmi dă. Trește, prea am nevoie, ca un powder, nu mai spun. Și dacă vă întrebați, dacă voi sparte dragonul în cură și voi lua elitraul, o să spun de debutul dragonului, o să-l bat. Dar de luat pe elitraul lui, nici un caz. Ca să știu, asta nu, ce este ușă, da, acolo undeva prin savană. Ca să înțeleg, trebuie să ies aici, ca să știu, trebuie să intrare din spate, să ai intrare din spate. Dar cel mai tare din casă, mie mi se pare, știi ce? Mi se pare cel mai tare ăsta, cum se numea? Acoperișul. Nu știu cum să-i zice. Podul, așa, mă, podul. Așa. Am zis că vom face un muzeu. Și din păcate voi nu știu ce aș vrea să fac, ori să fac subteran, ori nesubteran, fiindcă nu știți, din cauza că fiindcă nu am postat videoclipul, fiindcă atunci ați văzut că nu aveam baterie. Dacă nu, o să-i spun. Și să vedeți că nu am postat de... În fine. Cred că muzeul trebuie să fie undeva prin Mesiu.
acolo de fapt cum ar veni și aproape de populație, în ghilimele. Aici voi face eu un poduleț. Așa fain frumos. Zic că în continuu așa fain frumos, din cauza că îmi place cum se zice fain frumos. Deci, în fine. Aici ar fi un loc bun. Aici un drumuleț. Aici voi face un pod. Un poduleț. Asta e fain. Sau să spun, pă, ce de mi-a venit. Mai e și râul ăsta, să vină podul ăla până aici. Acolo înțelegeți? Și de acolo să vină drumul. Drumuleț. Și o curbă și merge drept. Așa. Un drumuleț. Deci ar începe el. Sau am uite. Deci voi face un drumuleț undeva cam până pe aici. Și de acolo voi face autostrada, adică autostrada, podul, în ghilimele. Podul nu va fi foarte înalt, mai că într-o plăcere de puțin va fi drept, că nici nu vreau să-l fac foarte înalt. Înțelegeți? Acum voi sparge nisipul ăsta și după începem. Dar înainte de a face treaba asta, în fine nu contează dacă fac acum sau după. Va fi cam asta. E în fine. Nu cred, am făcut o cruce. Așa. Museul ghilimele va fi mai mult cu toți monștrii pe care i-am bătut. O să vedeți, vor fi foarte tare. Ăla de dragon o să-l fac acolo și o să pun timer, o să fie prea tare. Scot un cap de wither. În fine o să caut toate capetele monștrilor. Un bloc fantomă se pune. Bloc fantomă, ia uitați-le. Parcă zici că acolo este niște nisip. Nu? Da.
de aici. Așa. Stai, ce e asta? Wow. O fontână destul de adâncă, zic eu. În fine, să tentăm ședei. Și am ajuns. Asta... Am trecut. Să spui că nu mai știu unde am filmat. Unde am filmat. Unde am făcut alea. Să ce ar trebui să fie? Așa aici un len, perfect. Uitați, am revenit. Pun mai jos, m-am temut. Degeaba de cepuța. Nu, păi...
acolo casa mea, bine. Deci, ar fi mult mai bine și pentru mine și pentru voi, ca să nu dureze așa de mult, voi începe de aici. Videoclipul ăsta cred că va fi mai lung decât restul. Cred că voi încerca să văd pe YouTube cum pornești un live, iar vreau să fie primul meu live. Ca să știți, nu-l voi șterge. Depinde dacă în viitor ce să vă uitați noi din viitor, dacă voi mai avea, nu mă plâng dacă nu voi avea, dacă nu voi avea succes, mă voi lăsa și mă voi ține de fotbal. Ca să știți, eu sunt la un club de fotbal. Nu contează dacă și ca să știți, sunt rari, dar nu contează dacă e doar din copii. Este doar ca să faci o față la un copil. Nu e posibil un bloc. Ca să pot să vă arăt cum va trebui să faceți ceva de genul ăla, eu o să iau, să zic, acolo să voi face prima mea cască, sau nu, hai să facem cu capul de dragon. Capete, începe cu capul de dragon, da? Trebuie aici niște sticlă. Asta nu mai contează, am fi nevoie de un din acesta. Asta. De dar și ceva blocuri colorate, eu să iau roșu că îmi place. Eu mai vreau ceva că lila. Tot aici jos. Și o să fie din
tot roșu, pot verde. Deci avem nevoie de toate locurile acestea. Mai întâi unul de asta aici. Așa. Equip. Și acum deci mai avem eu nevoie de ceva. Tot de aici. Un bloc. De asta, uite. Da. Așa. Așa, aici. Și de două blocuri înălțime. Uitați. Așa. Bag. Să mai trebuie să pun. Așa. 1. Aici. Nu, de fapt l-am greșit. Aici și unde sta? Asta. Sticlă. Mai trebuie una de sticlă. Perfect. De fapt, nu prea avem nevoie de alea. În fine. Putem că l-am mânat cealaltă. Deci, băi. Am două de grână. Și gata. Și așa am făcut un exponat.
să... Nu știu unde am intrat. La cam. Iată, bă, nu spun, zice că eu sunt prost. Bă, ce prostă! Știi ceva? Una? Uite. Gata. Ceva de genul ăsta va fi în muzeu. Aia a fost. Înainte să vă spun de ce închid videoclipul acum, din cauza că am filmat deja jumătate de oră și unul dintre voi nu prea aveți timp să vă uitați la atâta. Așa că na. Deci în tot locul ăsta mâine voi vedea cum să-i facem un live stream și voi arăta că muzeul va fi terminat. Nu știu, cred că va avea vreo 2 etaje. În fine, nu știu. Deja mi le-am imaginat în cap. Va fi foarte tare. Sper că și vouă să vă placă atunci când va fi gata. La revedere, cu voi a fost Leul. Stai, înainte să facem intro
introul. Bucățe așa, nu, chestia am spart, da. În fine, chestia aia va fi spartă. Se face într-o zi. Povestea copilului în grădiniță. Lui face mult mai mulți copilași. Va fi ca un fel de animație, numai că în Minecraft. Deci am niște idei, numai că faza proastă e că nu o să-i pot să-i pun să vă da, așa vezi cum. În fine, nu vă dau multe detalii, deci o să fac o serie de animații în Minecraft cu o zi din viața unui copil de grădiniță. Înțelegeți? Și veți vedea atunci. Ca să fie mai amuzant, deci prima dată o să începem cu nașterea. Îl face că mama să aibă capul de dracon. Știți că mama e pe dacă faci asta, dacă știți, o zis mama voastră, cum a spus, o să faci așa, împinge și îi voi pune așa un cap, așa ca să fie fain. Cred că voi și niște bubbles, nu mai știu cum se numeau alea. În fine, va fi foarte tare. Cred că îmi bat draconul nu ți dă. Ăla cu Ender Dragon-ul va fi făcut cum l-am făcut eu acolo, numai că ăla o să-l fac doar atunci când bat un mob, voi face și ăla. Înțelegeți? De rău e chestia și capete de câine și așa mai departe. Hai, deja v-am ținut 3 minute. Hai, la revedere, că voi a fost. O să-mi schimb numele, nu-mi pasă ce o să ziceți, asta-i dorința mea, că de acum nu vreau să vă spun ce faceți leilor sau ceva de genul ăsta, vreau să vă spun ce faceți lupișorilor. Pa, pa! Pe data viitoare, pa, pa!